Amestecul de rebeliune și violență a celebrei povești a fost susținut de costumele și machiajul realizate de designerul Cătălin Botezatu și de scenograful Răzvan Drăgănescu. Balerinii operei au punctat cele mai importante scene ale spectacolului după coreografia lui Laurențiu Nicu și au susținut povestea când în ritmurile dansului popular spaniol, când în ritmuri de rock interpretate de concertino band. Corul Operei Române Craiova și cel al Liceului de Arte Marin Sorescu au susținut interpretările soliștilor operei. În rolurile principale au fost invitați soliști ai operelor din Belgrad, București și Timișoara. Senzuala Carmen a fost interpretată de Liubița Vranes, Don José de Bogdan Zaharia, iar Toreadorul Escamilo de Ștefan Ignat. Publicul s-a bucurat din plin de frumusețea muzicii lui Bizet și de atmosfera spectacolului, care a continuat cu un impresionant foc de artificii.